Binecuvântat să fie Domnul. Amin. Spunea fratele Irineu că sunt unele lucruri în viață care nu le înțelege. Știți că se întâmplă, nu mă refer la matematică, la asta, că asta mai e greu de înțeles. Când te îndrăgostești înainte de căsătorie, ai niște sentimente așa ciudate care nu le trăi niciodată și nu le înțelegi. Se prorogii? Nu, se prorogii. Și mai sunt să pui niște sentimente după căsătorie și te întrebi de ce m-am însurat. Sunt prea asemănătoare, dar de sens contrar. Dar vă rog să o las ca pe o glumă, partea a doua. Căsătoria este binecuvântată și frumoasă, este minunată. Domnul a instituit pentru prima dată, prima instituție care a lăsat-o Dumnezeu pe pământ, este instituția căsătoriei. A spus că nu este bine omul să fie singur și a făcut pereche potrivită. Nu știu, asta poate a fost prorocie. Ce vreau să... nu încep cu predica. Și cei care nu sunt de acord cu mine, aș vrea să nu mă ia în nume de rău. Dar aș vrea puțin să ne întoarcem la legea Vechiului Testament. În cuvântul Domnului spune, cinstește pe tatăl tău și pe mama ta ca să trăiești an mulți pe pământ. Frate Nicolae, în consecință, trebuie să fiți un om care să vă cinstiți măcar memoria părinților, dacă vreți să schimbați buletinul, dacă vreți să prindeți 2052. Este așa de minunat că Domnul ne-a binecuvântat să coborâm din doi, din mamă și din tată. Nu știu de ce s-a făcut asocierea întâi o martie, o perioadă deosebită. Este primăvară, totul revine la viață și această perioadă este o perioadă deosebită pentru cei mai mulți oameni de pe pământ. Sunt unii care nu dau importanță lucrurile acestea. Cuvântul Domnului spune ce este omul ca să îți aduci aminte de el. Cineva a spus că omul este între 70 și 80% apă și cea mai mare cantitate de apă ar fi în creier. Se poate. La mine de multă ori bătut lucrul ăsta. Ce este omul? Dar eu pun o întrebare mai profundă. Ce este viața? Ce este viața? Și dacă vine un dogmatic din ăla, Iisus Hristos este viața. Ce spui întrebarea? Bine, bine, dar ce este viața? Și cred că am să-mi pun întrebarea asta până am să plec de pe pământ. O mișcare ordonată de molecule, atome, eu știu, particule acolo. Ordonată, mă refer când vii la biserică, când ești în discotecă, parcă o mișcare dezordonată de atome acolo. Nu mai înțelegi nimic. Ce este totuși viața? Eu nu înțeleg profund, prea adânc lucrul ăsta. Dar ceea ce înțeleg eu că Dumnezeu ne-a binecuvântat să primim viața prin ceea ce noi numim mamă, femeie. A lăsat Dumnezeu un har deosebit. Săptămâna asta am primit de la una dintre fetele mele o întrebare zdrobitoare. Tată, cine este mai mare, bărbatul sau femeia? Spune-i fetei tale, tu ești numărul 2. Întotdeauna ai să fii numărul 2. Și aici m-a ajutat un lucru. Mai de mult, cred că acum 6-7 ani, am ascultat un frate care a dat o explicație minunată, deși s-a folosit de un lucru profan. Într-o echipă de fotbal, cine este mai important, portarul sau atacantul? Surorile poate nu mă înțelegeți, dar frații înțeleg. Joacă un meci de fotbal fără portar. Iei gol după gol. Joacă un meci de fotbal fără atacant. Nu vei da gol în veci. Cine este mai important, bărbatul sau femeia? Fiecare Dumnezeu l-a așezat să aibă misiunea lui. Nici bărbatul, nici femeia nu este mai important. Dar Dumnezeu a lăsat un har deosebit pentru femeie. Și a lăsat ca viața să vină prin femeie. Femeia este cea care, din primele clipe a vieții noastre, chiar dacă acum am 96 de kilograme, nu spuneți multe înainte, m-a ținut cândva. Mama mea m-a ținut în brațe. Pe cel de 160 de kilograme. Cândva o mamă l-a ținut în brațe
a spus, iată pruncul meu, Domnul m-a binecuvântat. Femeia este aceea care atunci când ai luat notă rea la școală, o notă mică la școală, lasă mamă. Să nu dau departe de tot. Lasă mamă să nu știe tata. El este mai rău, mai dur, așa. Și ne acoperă. De ori de câte ori am greșit, la mamă am găsit alinare și eu văd că Dumnezeu a pus parcă o picătură mai mult din mila Lui peste femeie. Și femeia este cea care ne mângâie, ne protejează. Femeia devine soție. Femeia este cea care se uită și spune, bărbate, nu ieși așa pe stradă, că mă faci de râs. Și te îngrijește. Bărbate, nu arăți bine, îți fac astăzi o friptură să te mai întărești puțin. Și de aceea zic, Domnul să binecuvinteze surorile noastre, soțiile, să binecuvinteze pe cele care poartă frumosul nume de mamă, Domnul să lase o binecuvântare deosebită. Mi-aduc așa puțin aminte dintr-o cântare, că mereu când am ascultat-o am plâns. Dacă mai ai în lume azi o mamă, mai poți să te numești încă copil. Și avem atâta nevoie să fim copii. Și mai departe, undeva spune refren, că nu la mormânt le trebuie trandafirii, ci în căsuța în care ai crescut. Faceți un gest, o floare, un cuvânt de recunoștință pentru mamele dumneavoastră și, de ce nu, și pentru tați. Să știți că și noi avem doza noastră de gingășie și de iubire. Amin. Avem nevoie să avem gingășie în noi. Dumnezeu a spus că El vrea să ne schimbe inimile de piatră în niște inimi de carne. Cine vrea inimă de piatră a fost cariera Bumbești-Livezeni. Era cânte făcut acolo. Să meargă în carieră de piatră. Dar Domnul ne-a dat inimă de carne. Inimă iubitoare. Inimă care se dăruiește unul altuia. Avem așa de mult nevoie să le spunem soțiilor noastre, te iubesc, îți mulțumesc. Ești darul lui Dumnezeu pentru mine. Ne așezăm pe pat, la televizor sau citim Scriptură sau ce facem. Și ne relaxăm. Mama, soția, calcă, fă mâncare, spală rufe, dă cu mătura cu aspiratorul, iar noi ne aprofundăm în cuvântul Domnului ca să înțelegem tainele adânci ale lui Dumnezeu. Și când întreb, nu știe nimic. Nu credeți că ar trebui să prețuim mai mult darul lui Dumnezeu? Amin. Nu credeți că în familia noastră trebuie să fie mai multă apreciere și gingășie pentru ceea ce Dumnezeu a hotărât să fie calea prin care vine viața în lume? Noi o numim femeie. Pentru că așa ne-a învățat Dumnezeu. Dar este o lacrimă din Dumnezeu lăsată pe pământ. Spre mângâierea suferințelor noastre. Amin. Amin. Nu mai continui, că dacă plânge o soră, încep și eu. Să nu vi se tulbure inima. A spus, nu în legătură cu asta. Să nu vi se tulbure inima. Așa a citit fratele nostru de la calculator și frumos a citit. În casa tatălui meu sunt multe locașuri. Și fratele Daniel Țifloș a citit din Psalmul 15. Cine va locui în cortul tău? Cine va locui în cortul tău? Toți am vrea să ajungem în Împărăția lui Dumnezeu. Sau cel puțin marea majoritate. Am întâlnit oameni care nu vor să ajungă în Împărăția lui Dumnezeu. Cine va locui pe muntele tău cel sfânt? Este o dorință care Dumnezeu a pus-o în inima fiecărui om. Dar această dorință a fost zdrobită de Satan în multe inimi. Și nu mai au dorința, nu mai au căutarea de a ajunge în apropierea lui Dumnezeu. Astăzi vorbeam cu o familie, o femeie în vârstă și cu copiii dumneaei, și am spus, toate sarcinile care vin acum, toate poverile care sunt, nu fac decât să semene cu ceea ce s-a întâmplat la ieșirea poporului evreu din Egipt, înainte ca Dumnezeu să lase plăgile.
Înainte ca Dumnezeu să își facă numele de slavă, întâi a fost